Noi trebuie să privim lucrurile astea din mai multe puncte de vedere. Războiul este de fapt un duel al orgoliilor. Da. Dacă ne gândim la Imperiul Roman care a dus război, Imperiul Turcesc care a dus război, Imperiul Mongol, Imperiul Chinez, Imperiul lui Gengis Khan și Timur-Lenk care au fost spaima lumii, războiul de astăzi este jucărie. Și de ce este jucărie? Războaiele moderne sunt mult mai legere, adică având principii raționale. Acum lumea este pregătită, este școlită, avem IT-ul, avem tehnica modernă. Oamenii ar putea regla niște lucruri la masa tratativelor, dar aici problema se pune în felul următor. Depinde cu cine discuți la masa tratativelor. Se pleacă de la o zicală veche românească care spune așa: spune-mi cu cine te însoțești ca să-ți spun cine ești. Sesizez. Nu sunt politruc, nici nu mă interesează. Întâmplarea face, și cred că am mai amintit poate vreodată, dar nu aici la dumneavoastră în emisiune. Eu sunt născut din zona a doi bunici care au fost cu opinii diferite. Cel din partea tatălui meu, Gheorghe, a făcut 7 ani prizonieratul la Donbass. Celălalt, Gheorghe, din partea rudelor, Moș Gheorghe Cucoș, cum îi spunem noi, la care eu am crescut și eram ca un fel de copil al lui de casă și el mă iubea. Eu am avut totdeauna priză la bunici, toți bunicii mei m-au iubit, așa s-a întâmplat să fie, aveam eu priză la ei. El a făcut 25 de ani de canal la Poarta Albă cu partea asta, cu legionarismul, cu lumea americană, deci prin anii 80, 75, 85, el avea un Radio Delta și aștepta să vină americanii să ne salveze din mâna comunismului. Acum, fie că se supără cei de la NATO sau nu, noi, datorită americanilor și tratatului acela cu Ribbentrop-Molotov, ne-am trezit Balcanii în plin comunism, dăruit rușilor de domnii americani și le mulțumim pentru treaba asta. Ei, într-adevăr, sunt băieți deștepți, pe unde au trecut, au lăsat numai prosperitate. Luăm țările arabe și ne-am convins de tot. Și acum cred că s-au plictisit de centrele acestea ale Orientului, de lumea arabă, și ar vrea să vadă și un pic de sânge și carne de tun și dărâmături și nenorocire și prin zona de est. Așa trebuie să privim acest război. Și i-ați gândărit pe aceștia doi, pe președintele Putin, care e o țară destul de mare și bineînțeles că orgolii, că rușii n-au fost oricine, să nu uităm că rușii au trecut prin două nenorociri, nu li țin partea, luăm istoria cum este ea, că dacă vorbim de pe păreți, așa e bine să ne jicnim. Am văzut și în media toată lumea jicnește în stânga și în dreapta. Când jicnești pe cineva, n-arăți că ești deștept sau valoros. Când jicnești pe cineva, arăți că ești sub multiplul lui, nu deasupra lui. Adică vino concret cu ceva care să arate că tu ești un inteligent. Și ce au făcut rușii? Au trecut prin două mari nenorociri. Prima nenorocire a fost atunci când nemții s-au dus până la Stalingrad și mai aveau 30 de kilometri, mi se pare, ca să intre în Moscova. Și dacă mi-amintesc eu bine, atunci mi se pare că au fost trădați, dacă nu mă înșel, parcă tot de americani și de englezi. Nu țin exact minte, am cărțile în bibliotecă, studiez cel de-al doilea război mondial pentru că sunt curios de faptele reale, nu de cele predate în cartea de istorie comunistă, cu povestea, cu 24 august, cu Gogoș, cu toate genurile astea. Și vreau să vă spun că la vremea respectivă, am să vă spun cum gândeau germanii de astăzi, deci poporul nostru care e inima Uniunii Europene. Este scris negru pe alb că armata pe unde trece, începând de la copilul de țâță până la bătrânul neputincios sau mama cu copil în burtă, să împuște tot. Și într-adevăr a fost un masacru, au murit 2 milioane de oameni. N-a fost ușor al doilea război mondial. Acela a fost o nenorocire. Și rușii nu o vor uita niciodată, pentru că și noi am făcut o greșeală istorică care nu ne aparține. Trebuie să ne însușim pentru că noi am greșit-o. Când am intrat cu mareșalul Antonescu în istorie peste Prut, noi trebuia să ne oprim la pământul nostru românesc, până unii al nostru. Ei, noi ne-am dus cu armata germană mai departe. Și aici ne-am stricat principiile de demnitate cu vecinii. Dacă tu intri la vecin și îi dai foc la casă, nu ești vecinul lui, devii dușmanul lui. Și atunci, sigur că mai fiind încă în istorie o altă problemă, când în vremea lui Cantemir, țarul Petru cel Mare, era la Stănilești undeva pe Prut,
să fie ucis, tot dintr-o trădare boierească de turci, acesta îmbrăcat în haine femeiești și dând aproape toată averea lui, a scăpat cu viață. Ei, repercursiunile acestui țar Petru au rămas peste istorie în felul următor: să n-aveți încredere în români niciodată. Iar lui Cantemir a cerut așa: dacă ești sincer și loial, lași Moldova și vii. Și Cantemir a trăit toată viața undeva, a avut casă lângă muzeul Ermitaj. Acolo și-a petrecut, om de cultură, om de gândire, om de scriere, om de înaltă ținută, dar care și-a arătat loialitatea față de țarul Petru ca să arate că el nu a fost un trădător în ceea ce s-a întâmplat. Când a căzut capul lui Barnovski, tot datorită acestei neglijențe a căzut și turcii l-au decapitat. Când a căzut capul lui Brâncoveanu, tot datorită acestei nenorociri, pentru că rușii nu ne-au mai apărat niciodată și nu ne vor apăra nici în continuare. Deci dacă noi facem greșeala să-i zgândărim și să nu-i lăsăm în pace, bunicul meu care a fost prizonier la Donbass a spus așa, el a fost cu frontul, pe ei au prins când s-a rupt frontul. Și au fost două modele de nenorocire. Primul, că așa zisul măreț rege Mihai, când a dat armistițiul ăla și l-au arestat pe Antonescu și a ieșit din cartea de istorie și a răspuns mai departe istoria de urmările faptelor grele, a fost în felul următor: armata era împânzită prin toată Rusia. Ei, și aici a fost o mare nenorocire pe care noi nu trebuie să o ascundem. Istoria nu trebuie ascunsă. Istoria nu e o femeie cosmetizată. Istoria este un cadavru care uneori miroase a parfum și a erou, uneori miroase a trădare și a minciună și a mizerie omenească, că oamenii sunt murdari înaintea lui Dumnezeu. El ne-ar șterge într-o clipă. A spus-o clar la potop: nu-i Duhul meu în oamenii aceștia, îi voi pierde. Dar după aia s-a căit, a zis: nu, l-am creat, trebuie să-l mântuiesc. Și ne-a dat șansa prin Hristos. Și să vă spun mai departe ce s-a întâmplat. S-a dat acel armistițiu, dar el s-a semnat din iulie tocmai prin septembrie. Ei, timp de aceste 3 luni, armata n-avea voie să tragă, că nu mai avea general, nu mai avea stăpân de armată, regele interzisese și era stăpânul țării și trebuia să te suporți, iar armatele noastre erau dezarmate, prinse și cărate în Siberia, prinse și duse la mine și prizonieri. Dar mai era o chestie care nici asta nu trebuie să o ascundem. Mi-a povestit-o bunicul meu, zice: dacă i-a mulțumit toată viața lui Dumnezeu, i-a mulțumit un lucru. Cei care au fost prinși în partea ucraineană erau împușcați în cap și îngropați în gropi comuni. Ucrainenii nici nu discutau. Pe când rușii, dacă te puneai în genunchi și îți făceai cruci, nu te împușcau, te luau prizonier și te duceau în Siberia. Trăiești, mori. El a avut șansa după 7 ani de la mina din Donbass să vină acasă. Și urgia unui război sună cam în felul următor. Spune că aduceau vagoane întregi de oameni morți de pe front, că nu puteai să lași să faci epidemie în lume. Erau mii de oameni omorâți. Îi puneau să înghețe în stive, îi cărau în gurile de mină, nu cu parastas, cu lumânări, cu sicrii, cu povești, cu coroane, cu alocuțiuni. Și când se umplea gura la mină cu 1000, 2, 3 de oameni, punea o bombă și detona gura minii, dădea pământ și planta din ăsta, cum se cheamă, mesteceni. Și mereu se spunea așa: dacă aș muri, măcar să nu sufăr, că se temea și el, era om. Dar am mâncat mazăre, mămăligă înghețată, am mâncat cal înghețat, am mâncat limbă de papuc, arosul să nu moară de foame. Și când a ajuns acasă a spus așa: bă, băiete, eu eram copil, aveam 7-8 ani, nu prea pricepeam eu cine povestea el din război. Dar el povestea tot timpul, dădea drucul la ușă că se temea să nu-l audă cineva și spunea: băi, vă spun eu ce-i războiul. În viața voastră să nu vă luați cu rușii, că rușii, dacă ar fi vrut, puneau granița direct pe Dunăre, dar ei au vrut nevoie de țări de exploatare, nu să le întrețină. Și atunci România, timpul de 50 de ani cât am fost sub lagărul comunist, a fost o țară de exploatare. Noi nu trebuie să ne ascundem după deget. Am trimis la ruși grâu, despăgubire de război, lemn. Ceaușescu a stricat linia de la Putna, care tăia pădurile Bucovinei și ducea lemnul în Marea Sărată. Carne, unt, brânză, pâine, tot ce produceam. Și noi am plătit niște datorii. Când Ceaușescu a devenit un pic mai căpos și s-a luat cu Gorbaciov, i-a venit și lui sfârșitul. Doar știm evenimentele din 89, că au fost dictate pe un vapor cu Gorbaciov și tot cu mari interesați ai lumii. Acum, în momentul de față, războiul acesta este o jucărie. Filme, așa, că iată, e o tragedie umanitară la granițe. Fug femeile cu copii în brațe. Asta da, lăsăm la o parte chestia asta. Dar gândiți-vă un lucru.
că putea acest președinte Putin să facă un război de adevăratelea. Ce înseamnă război de adevăratelea? Să bombardeze cu rachete orașe întregi, ne ținând cont că acolo sunt mame, că sunt copii, că sunt oameni. Faptul că oamenii s-au putut refugia, că au trecut, zice că la noi în țară vreo 20.000, asta într-adevăr e o mare nenorocire. De-abia aici, poate noi români am putea conștientiza un pic când ne-am făcut casa cu 10 camere, cu biroul băiatului, cu biroul nostru, cu camera de spa, cu piscina. Ia ca dacă vine o nenorocire de asta, pui 3 rufi într-o valiză, îți iei actele, câțiva bănuți dacă iei supern acasă și ce-ți pare ție că poate valora să vinzi un colier sau un inel sau un cercel și pleci și te duci. Că așa a fost și refugiu când s-a luat Basarabia și Bucovina de către ruși și mulți s-au refugiat la noi. O cunosc pe doamna Ana Vasilescu, o femeie extraordinar de demnă și o femeie foarte credincioasă, care mi-a spus așa: părinte, am trecut prutul not cu hainele într-o sacoșă și am ajuns în România și ca să nu fim prinși am fugit tocmai în Oltenia cu vagonul, cu marfarul, cât mai de departe. Și s-au oploșit acolo la niște români olteni, au primit acolo, au mâncat, au muncit, prășau pe ogor. După aceea doamna a reușit să-și găsească, că era educatoare sau ceva învățătoare, să-și găsească loc de muncă încet, încet și a instalat familia în România. După aceea a ajuns și în Iași profesoară și a făcut casă, a avut soț, a avut copii, dar a spus așa: este războiul, nu este jucărie, războiul este crimă, este sânge, este jaf, este orgoliu, este pedeapsă, este lipsă de inimă și de sentiment. Ori măcar războiul ăsta care e acum, am înțeles că se duc niște tratative și sper să iasă bune, pentru că în aceste tratative, de fapt, ce să discute? Trebuie să fim și aici foarte prudenți. Nu luăm așa ce ne dă mass media. Că mass media, într-adevăr, ne arată blocuri dărâmate și oameni necăjiți. Dar întreb eu, ce treabă au țările lumii să bage în resursele Ucrainei? Să-i lasă în pace, domnule, acolo. Dacă au de exportat, exportă. Dacă au de importat, importă. Pentru că de asta e zgândere. Tot cercul ăsta american în jurul europenilor, aici, țările NATO, cum le spunem noi, nu sunt altceva decât o primejdie pentru ruși, adică de a dezmembra o mare putere. Noi trebuie să înțelegem și geopolitica zilei. Nu trebuie să ne luăm așa numai după vai, Putin e tâmpit. Da, o nebunit când au văzut că ăștia nu-și respectă anumite chestii. Și-au ieșit orgolii, dar dacă ne uităm și în istoria românilor, Ucraina putea să cadă de comun acord: domnule, noi nu vrem să ne luptăm, uitați, haideți la tratative să discutăm despre ce e vorba. Nu vreau să văd copii morți, nu vreau să văd oameni nenorociți, nu vreau distrusă infrastructura, ci să bombardează într-un război. Căi ferate, poduri, armată, unități militare, fabrici. Când au venit americanii la noi să-i întrebăm ce au făcut prima dată. Au bombardat rafinăriile de la Ploiești și București. Eu cred că n-au uitat domnii de la NATO cât bine i-au făcut prin 40 ceva. Trebuie să fim foarte pragmatici, adică ei nu văd ce au fost în Iugoslavia, că tot mâna lor nu erau oameni și convoi umanitare. Deci nu criticăm pe alții, cum se spune, râsul te râde și vorbitul te vorbește. Deci chiar dacă ei o fac pe înțelepții lumii sau pe marii confucianiști ai păcii, au și defecte. Deci ei trebuie să-și vadă defectele. Să nu uităm ce s-a ales din Libia, din Afganistan, din Vietnam, să nu uităm ce s-a ales din Siria. Deci trebuie să îi rugăm și pe ei să fie înțelegători, chiar dacă au mii de armate, chiar dacă au mii de avioane, chiar dacă au mii de bombe. Dom'le, hai să cultivăm pustiu, hai să tragem apă, hai să facem pământuri agricole. Ce a spus profetul Isaia? Clar, să facem din arme pluguri, să punem leul cu căprioara și lupul cu mielul. Așa trebuie să facem. Cei mari să-i tolereze pe cei slabi. Dar lumea avară, cum e acum lupta asta, ați văzut, cu gazul, cu petrolul, cu energia, cu aurul, cu diamantele, cu resursele naturale ale subsolului. Fiecare vrea să-l fure pe celălalt. Și atunci, sigur că ăștia sunt naivi, copii ucraineni, s-au pus totuși cu un colos, cu un urs, deși e o țară destul de mare și Ucraina are vreo 50 de milioane de locuitori, nu e chiar nu știu cât. Dar gândiți-vă că la mânie nebunul n-are regulă. Dacă, Doamne ferește, se activează niște nenorociri de astea atomice, ce ne-am făcut? Murim și noi degeaba. Dispărem cu toții, dar problema e că dispărem noi, dar dispar și ei.
Păi, vedeți, aici nu-i gândirea logică. Aici trebuie să vedem cu cine stăm noi de vorbă. Care este câștigul dacă noi murim toți împreună? La ce ne folosește? Exact. Ne oprim, ne resetăm mintea din nebunii, ne oprim din orgolii, ne punem la rugăciune, ne punem la înțelegere și găsim calea de mijloc. Adică asta înseamnă să fii om civilizat și educat la cap, nu să-i scormonești. Nu știu câte țări, de exemplu, acum tot vorbesc de sancțiuni. Frate, nu-i de sancțiuni. Sună-l pe președinte și spune, domnule, hai că ne dăm și noi mâna de ajutor și acordul și opriți focul și hai să ne liniștim. Gata, nu mai vrem nimic, opriți-vă. Se vorbește că sunt negocieri. Sunt negocieri de pace. Da, sunt niște negocieri, dar știți cum să fac negocierile? Să vă spun și lucrul ăsta. Sunt bătrân, am 60 de ani, nu sunt chiar copil. Negocierile se fac în felul următor. Eu mă apropii de dumneavoastră și vă spun, știți, așa de mult țin la dumneavoastră, dar pe la coastă îți bag cuțitul în ficat. Nu se poate așa ceva. Deci, ei pe de o parte fac negocieri, iar pe de o parte trimit armament în Ucraina ca să sporească războiul. Nu, domnule, hai să ne oprim. Sună-l și pe președintele de la Ucraina și spune, stop băiete, hai, oprește-te. Băi, Putine, președinte, ești mare, ești tare, hai, oprește-te, arată că ești înțelept. Hai să oprim și să se retragă cazarmele, să se retragă armamentul și lumea să treacă la stat de vorbă omenești, la masă, nu cu prostii de genul ăsta. Deci noi de fapt ne facem că negociem, dar de fapt ne dorim și știți cum e omul, este un proverb la Dumnezeu, spune așa, să nu ți se întâmple ceea ce cobești. Este o vorbă de la țară. Spune, bă, dar de ce zici de rău? Bate în lemn. Așa spunem. Vai, Doamne ferește de un război, Doamne ferește de un război. Dar toți așteptăm să vedem ce a mai explodat, cine a mai murit și un singur om dacă moare în război, e tot o pagubă. Că omul ăla nu mai vede soarele. Dar gândiți-vă că aici e vorba probabil de câteva sute sau poate mii de răniți deja. E vorba poate deja de câteva sute de morți sau mii de o parte și de alta. Ce folos? Exact, ce folos? Sau oamenii ăia că au murit. Nu se mai bucură ei de viață dacă ei sunt morți.